Sfârșitul anilor 1800. Imperiul Austro-Ungar. Într-o așezare minieră fondată de muncitorii forestieri austrieci, era inaugurată o micuță centrală electrică pe aburi. În perioada interbelică, centrala avea să primească o sală de control Art Deco de o frumusețe hipnotică. De multă vreme ne doream să ajungem aici. Care este însă legătura dintre acest loc și vaporul Titanic? Veți afla răspunsul în noul episod Niște Unii. Deci acum am dat peste un nebun care cară o mașină, e un trailer ăsta în față și uitați-vă cum merge. Mașina e pe fază lungă. Mașina e pe fază lungă și efectiv nu vedem absolut nimic, la nici măcar un metru. Iar drumul este groaznic aici, este înfiorător drumul ăsta și nu vezi nimic. Băi, asta se varsă în stradă, mă. Ce e aici? Ce s-a asta? Asta e colonie, ce a fost colonie muncitorească aici? Am reușit să intrăm. Încă mai este curent electric aici. Parterul clădirii pare destul de întortocheat. La început, centrala era compusă doar dintr-o mașinărie care utiliza aburii produși de 2 cazane recuperatoare și din 2 generatoare de curent continuu. Aici avem un exemplar, nu știu, cred că am mai văzut o singură dată în viața mea, o sanie din lemn. Hai să ne dăm un pic la asta, face economie concretă. Repere, frate. Ce frumos scrie foarte frumos. Pentru un creier îmbâxit de neoanele molurilor, un astfel de luminator, prin care lumina zilei pătrunde cu arhaică blândețe, poate părea un tavan de templu. Aici se aude un generator. E înspăimântător. Dar nici nu-ți dai seama care este de fapt. Și acum, doamnelor și domnilor, dragi obsedați de steampunk și de retrofuturism, urmează piesa de rezistență. Camera de control în stil Art Deco. Ce vedeți aici nu este o doză zdravănă de frumusețe, ci o doză zdravănă de hiperfrumusețe.
Instalația centralei este înscrisă pe lista monumentelor istorice din România, iar la asta a contribuit și similaritatea ei cu aparatajul aflat în sala motoarelor de pe vasul Titanic. Da. Ce-o fi fost asta? Ăsta? Ce era asta? Chestia de pus pe telefon. Înseamnă asta doli, siguranță, nu știu ce înseamnă asta. Siguranță, sunt asta doze, siguranță. Uite, ham, pentru ăștia care lucrau pe stâlp. Și ăștia care chiar se pricepeau să lucreze la panoul ăsta de comandă de aici? Cred că da, da, da. Dar bine, ăla e în conservare de multă vreme, cred. Casă. 23. 1983. Iată-ne ajunși în sala turbinelor. Pot să mă duc. Imaginați-vă cum era atmosfera aici în perioada în care mergeau generatoarele astea. Ce huruit viguros era. Doamne, ele arată splendid și distruse, jumulite de cupru pentru că au rupt tot de aici, tot cuprul la bord. Ia uitați-vă. Iar aici se aud niște infiltrații de apă undeva. Înainte de pornire și după oprire se vor face 40-50 de învârtituri cu manivelat, apoi se va roti motorul. În 1900, centrala era dotată cu cazane Tischbein, care erau prevăzute cu un grup generator, format dintr-o mașină cu aburi și un alternator trifazic, ambele marca Lang. Acestora aveau să li se alăture peste ani un cuplu de turbine Bosch și două motoare diesel tip Sulzer, de producție elvețiană. Sad old dreams, new mediocre, find new ways to overdrive. You can find me out there, look for that circle.
Există un proiect de transformare a centralei într-un complex industrial turistic, care să cuprindă un muzeu tehnic, un restaurant și un hostel. Deși ar fi o pierdere pentru Urbex, măcar astfel patrimoniul acestui loc fabulos ar fi eliminat de pe radarul hoților de fier vechi. Înainte de a porni spre următoarea destinație, dăm o raită printr-un cartier semi-părăsit. Cocoțat pe o costișă în bătaia vântului, un quartar de blocuri neterminate stă mărturie pentru necroza economică a orășelului cândva industrial. Am înțeles că acest cartier a fost vândut pe o sumă de nimic unui om de afaceri care voia să le reabiliteze blocurile, de fapt să le reabiliteze, să le termine, numai că între timp a murit și iarăși a picat proiectul. Uite aici se vede cum, uite, a rămas tapet acolo și acolo cam cum erau vopsite. Aici, turismul nu mai este o alternativă, ci o necesitate, un inevitabil act de supraviețuire comunitară. Fix la ieșire din oraș mai facem un popas, momiți de o capodoperă a fabricii de camioane MAN, o mașină vintage de pompieri. În ce an este asta făcută? Doamne, ce frumusețe! Incredibil cum arată și bordul. Chiar, dar ține puțin. Da, sunt sigur că s-au mai oprit oamenii să vă întrebe. No. Nu? Nu? Din 72 este. 72. Doamne, ce frumusețe! Mașina primăriei. Vai de mine. Și asta aici. Asta e piesă de muzeu. Ce zici, Liv? Uite ce frumos a rămas și asta, tot caz de incendiu. Vorbești cu șeful nostru și ăsta ia de pasionat de ăsta acolo. Oh, dar ce frumos este. Păi asta e muzeu aici deja. Muzeu, exact. Este muzeu, diplome. Și cred că câte sunt în... Aniversare 100 de ani, fii atent. Da, Și acolo 40 de ani s-au aniversat acum. 140 de ani. Doamne, adică mi se zbârlește părul. Uite aici, pompieri. 1895. Plecăm cu promisiunea că, la următoarea noastră vizită aici, șeful de post ne va oferi o tură cu acea splendidă mașină de pompieri.